Serie Regăsirea puterii interioare, dincolo de judecată, când trecutul nu te mai definește. Episodul 5. Cine a ales să fii de acum înainte? Puterea care începe în prezent. Există alegeri din trecut pe care nu le-ai mai face niciodată, lucruri pe care le-ai acceptat, drumuri pe care ai mers, compromisuri care astăzi te dor. Și poate că nu e vorba doar despre relații, poate e vorba despre decizii de viață, despre momente în care ai știut că nu e bine și totuși ai rămas. Poate ai ales din frică, poate din nevoia de a aparține, poate din lipsă de maturitate, de claritate, de sprijin, poate pentru că atunci nu știai mai mult. Poate că ai fost influențat greșit. Dar ceea ce te-a rănit cel mai mult nu a fost greșeala în sine, ci felul în care ai continuat să te judeci pentru el. Ai început să porți trecutul ca pe o sentință, ca pe o dovadă că nu e suficient, că ai stricat totul, că nu meriți mai mult. Și încet ai confundat ce ai făcut cu cine ești. Aici apare ruptura, pentru că adevărul este acesta. Nu ești definit de alegerile tale greșite, ci de capacitatea de a le vedea fără să te distrugi. Există o diferență profundă între asumare și autocondamnare. Asumarea spune, da, am greșit și învăț și repar. Autocondamnarea spune, am greșit, deci nu mai am voie să fiu fericit. Mulți oameni rămân blocați aici, nu pentru că nu ar putea merge mai departe, ci pentru că se simt dator să plătească la nesfârșit pentru cine au fost. Dar maturitatea emoțională începe în momentul în care încetezi să te mai pedepsești pentru lipsa de conștiință de atunci. Nu-ți mai ceri scuze existenței tale, nu mai trăiești ca și cum ar trebui să compensezi, nu mai cauți aprobarea celor care nu știu prin ce ai trecut. Ajungi într-un punct simplu, dar profund. Am fost acolo unde am fost, am făcut ce am știut. De aici înainte, aleg altfel. Nu mai ai nevoie să explici numai trecutul tău. Nu mai ai nevoie să-l îndulcești sau să-l ascunzi. Nu mai ai nevoie să-l transformi într-o identitate. Pentru că trecutul nu mai conduce prezentul. Și în acel moment, fără zgomot, fără aplauze, puterea începe să se așeze. Nu ca forță, ci ca stabilitate. Aici se închide acest capitol. Nu cu promisiuni, nu cu speranță, ci cu un adevăr liniștit. Nu mai ești prizonier la ceea ce a fost.